Pe lângă o criză a aprovizionării, noua problemă pentru industria lemnului este specula. Chiar dacă prețul pentru un metru cub de lemn a fost plafonat la 400 de lei, cei mai mulți dintre comercianți nu respectă acest plafon. Din lipsă de alternative, românii nu au decât să se conformeze cu această situație. Plafonarea prețului lemnului de foc a dus la o criză de aprovizionare a populației și la o scădere dramatică a producției. Am încercat și noi să verificăm dacă există produse în stoc pe mai multe site-uri ale diferitelor magazine. Rezultatul este același. Lemne nu sunt. Este absurd dacă toată lumea, inclusiv premierul, au constatat că această ordonanță este inaplicabilă. Noi spunem că este absurd să persistăm și să rămânem cu această ordonanță inaplicabilă în vigoare. S-au umplut însă site-urile de anunțuri cu vânzători de lemn. Speculanții pun prețuri exorbitante, profitând de lipsa produsului de pe piață. Cu cât vindeți metru cub? 600 de lei metru cub. Are 80 de centimetri. Era prețul plafonat la 400, nu? Nu, nu. Nu este. Nu este. Numai la 600 de lei metru. Cât e un metru cub? Un metru cub este 680 de lei. Am înțeles, și nu e plafonat prețul, că parcă așa a văzusem, cu 400. Nu, s-a plafonat dacă veniți dumneavoastră să-l luați. Adică? Adică să veniți dumneavoastră să-l doborâți, să vi-l sparge, să vi-l tăia, să vi-l încărcați. Au apărut și speculanții la lemnele de foc, că dacă acolo stil din Noare sunt oameni care speculează așa ceva, probabil și-o depozitat din vară sau din ce știu eu de când ei, și acum apar și vând la... mă rog, la negru, dar vând la prețuri triple. Păi că cât e mai scump lemnul, atâta se fură mai mult, nu? Ca să... Și până acum s-a furat. Acum, dacă e mai scump, se fură mai mult. Multe dintre anunțuri sunt însă tentative de fraudă. Anunțuri care se dovedesc, bineînțeles, a fi false și, din păcate, foarte mulți oameni disperați de lipsa produselor de pe piață ajung să cadă în plasa acestor anunțuri frauduloase. Producția în industria lemnului a scăzut cu 16% în septembrie anul curent, față de aceeași lună din septembrie 2021.